Δεν ανοίγω τα κάμερα. Δεν μας πρέπει να κάσε. Βάσα. Α. Όχι. Να μπορώ να πέντε, πρέπει να τραβε. Πρόβλημα όπου θα δέξει το λόγο. Γεωμετρική, πρέπει. Δεν θα κάνω γεωμετρική. Γεωμετρική, εγώ είμαι κυρκουλά δρέ. Πρέπει να πω, πες πρέπει να πέντε. Όσο Se țin axia la un bifon circular drept, este un triunghi cu un unghi de 120 de grade. Deci, în ipoteză, am secțiunea axială, adică e triunghiul care A, V, B, ne amintim, A, V, B, da. În care avem măsura lui A, V, B, un unghi. Egal cu 120. 120, da, 120. Nu zici care. Contează? Sigur că da. Aha. Deci la ăla, la secțiunea axială, da, o să se vede. Aha. Așa da. Știm că G mare egal cu 12 cm. Mi-a era ca să punctăm bine. Nu s-a fi pus problema în triunghiul ăsta isoscel. Secțiunea axială este de la un triunghi isoscel. Ca unghiul de să fie 120. Da, corect. Da? Da. Bine. Deci... G mare e 12. Calculați. Ami, înălțime. Deci, H egal cu cine? B mic, area totală. Area totală egal cu cine? G, volumul corpului. Volumul egal cu cine? Știu că secțiunea axială e triunghiul AVB, unghiul de aici este de 120 de grade. Dacă vrem... Deci nu e contrept, nu? Mai da. Păi drept în sensul că înălțimea e pic în centru, bați. Deci când zic un drept, asta am în vedere. E vorba de faptul că înălțimea e pic chiar în centrul cercului. Și ca să ne am imaginăm mai, să fim aproape de adevăr, iată, așa este A, V, V, de 120 de grade, așa? Asta e ce este generatoare, așa? Și aici AB este de două rase. Iar numai până aici, asta e raza, da? Generatoarea. Ce știu? Generatoarea știu că e 12. Deci egal cu 12. Triunghiul fiind disoscel. Haideți să duceți-mă. Măsura la B, la B și la B, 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 e 20. Deci 20. Ca să te ia pe 180 minus 120, dă 40. Ei, da. Dă 60. Oricum. 30. Deci 30. Da? 30, 30. Asta e 60, nu-i da. Și atunci, mai întâi H. Păi avem că V a... Teorema lui Pitagora în V o V. Da, știm mai pe G. Adică mai putem să 12. Întrebăm V o A, avem de 30. Deci VO să fie de 6. Deci VO e jumătate din ipotenuză de 12. Așa acum. H egal cu VO și egal cu G pe 2. Nu? G supra 2 și egal cu 6 cm, să zic. Aflăm el de triunghiul VO acum. Deci în triunghiul VO aflăm el. Ca să facem area laterală. Pentru și mâna pierdă. El egal cu? Cine vorbește? Mie, Maria. Avem ca... Triunghiul VOA. VOA, deci în triunghiul VOA. Raza. Dreptul mică, nu? Da. Raza... AO, adică R egal cu radical din... R egal cu radical din... G pătrat. Minus H pătrat, da? Care înseamnă radical din?
1944. Așa. Minus 36. Minus 36. 36. 36, da? 36. Așa facem. 108. 108. Cât face? 6 la egale 3. 7? 6 la egale 3. 6 la egale 3. 7, 3, 6, 3. Da? Face 108. Și așa că am aflat raza, Adi are a totală cu cine va fi egal? Ori a bazei, ori a noțiunea. Are a bazei, ori a noțiunea. Are totală cu volumul. Vedeți? Memorez lucruri mecanice. Ce faci? Are a bazei, ori a noțiunea? Ai deja trei dimensiuni. Are a bazei ceva cu metru la pătrat, ori a noțiunea? Metru la cub, la treia. Deci metru. Pentru volumul ăsta. Știm ce sunt profesor de ecologie, îți face așa. Așa, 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 pi între G plus R. Da, punctă laterală plus. I are laterală, adică cât nu trebuie să înfășor de exterior, plus altă punctă. Asta mă aștept. Are a bază. Are a bază, da. Și face ca mai departe, are laterală. Cu cine este egal? Nu știi, nu. PMG, mai adi. Hai la conci avem acolo. Avem așa pentru coste. Area laterală, PMG. Area totală. Area totală, exact. Area laterală, PMG. Plus PMG, doamne. PMG plus area bazei, PMG. Că am demonstrat odată. Și egal cu PMG, dau un factor comun. Sau dacă nu îl lași așa, poți să lași așa, nu trebuie să exact. Nu minus cele să memorezi pe mărere. La are laterală, cum să avea bază. Așa că va fi pi, iar, g, plus area bază care fi el pătrat. Și egal la ale cu, te rog, hai. Pi, pi, pe lângă, dar el o știm. Au, e 6 radical din 3. De 6 radical din 3. Ori G, ori G. G-ul care știți 12. Pi, pi, nu? Pi al G, plus? Plus pi al pătrat, adică 6 radical din 3 la pătrat. 108. 108. 108. Și e cam mai departe. Dăm pi, cine e factor pi. Da? Prin pi și încă ce? Și un 6 cred că trebuie dat. 108. Trebuie 36. Deci 36 pi pe lângă. Radical din 3 plus? Radical din 3 și un 2 aici. Și acolo mai rămâne, da? 2 radical din 3. Și plus? Pi. Mă rog, plus... 3, 6, oricât se fac 108. 3 plus 3. Sigur că dacă știi formula... Am muncit aici un pic, da, o procesă, dacă puteai plăti iar pe lângă cine, pe lângă G plus iar, aș mai fi spus să fac un român, în loc am arătit și formula era găsită. Are total volumul, total. Are a bazei. Mări înălțimea supra 3 și egal cu Maria cu... Egal cu pier pătrat. Pier pătrat, ori aș, de 3. Și egal mai departe cu... Și egal cu pi ori 36 ori 3. 36 ori 3 supra. Ori înălțimea care e 6. Ori 6 supra 3. 3 cu 3 centimetri. Și egal cu... 6, 6, 3, 6, 200, 16 centimetri cubi. Asta e, asta e volumul. Cine s-a cerut? Înălțimarea totală și volumul. Lucruri simple. Trebuie să știi formulele. Și unghiul de 120, la cine se referă? Asta. Da? Totdeauna, când ziceați secțiunea axială, am e vorba folosit. De unghiul de sus, trebuie da, este isoscel. Da, și am folosit asta că am știut unghiul ăla. Păi am folosit, nici nu puteam vorbi exact. Cu exact.
Fiind 120-133 sau ducând înălțimea picănoșă 60 și atunci asta vrea 60 capite. Deci am puțin informație. Sigur, n-a dat cum să faci, că n-am fără așa informație. Știți, am înțeles, și foarte bine îmi place. Deci, vreau să intrați în lecții, că altfel știi, trecem pe o oră, parcă nici n-ar fi fost. Așa. Bine, mai avem o problemă. Figura alăturată reprezintă, deci, problema 19 la 109. Așa. 19 de la 109. Figura alăturată reprezintă un con circular drept care are H mic egal 9 cm. Deci, con circular drept. Con circular drept. H mic egal 9 cm. Da. Și G mare egal 15 cm. 15 cm. Se secționează conul cu un plan paralel cu baza, astfel încât VO1... Deci mai adăugăm aici pe VO1... egal cu 6 cm, obținându-se cercul C mare, da, de centru O1 și rază E1, E1 mare. Deci avem cercul de centru O1 și rază E1. Calculați. Concluzie. A mic, R mare. R mare egal cu cine? B, R1 egal. R1 cu cine este egal? Și C, A de centru O1, alia cerului, de centru O1 și R1. Cerul de centru O1 și? R0. R1. Are cerului secțiunii. Da. Facem repede. Am secționat un plan paralel cu baza, obținem de fapt un con asemenea cu cel de A prim, de prim. Deci de A, de A prim, de prim. Și O1. Și O1 este aici, da? O, O este jos, la cercul de bază. Ierul, asta este ier, raza cercul conului, și aici avem ierul. Mai știu că VO1 e 9 de 6 cm. H tot e 9. Ar vrea pe aia să vedem ce, cum propusă pe problema. În experiența care o avem, prin secționarea aceea cu plan paralel, se obține ce știm, am discutat la piramide chestia asta. Toate elementele sunt proporționale, nu știu ce spuneam, nu? Maria, cum? Ce îți vine în minte să faci repede? Facem raportul cu secționarea. Sigur că da. Prin secționare, raportul e proporționalitatea. Adică zicem VO1 supra VO. Da? Deci VO1 supra VO egal cu VO supra VO egal cu A A prim supra A A. A A prim supra VA. VA prim supra VA prim supra VA prim supra VA și egal cu Maria cu VB prim supra VB. VB prim supra VB, să-ți înțelege, a pus în generatoarea și raza. Ier 1 supra ier. Da? Egal cu ier 1 supra ier. Asta, asta e. Deci imediat toate elementele sunt proporționale, toate elementele. Toate elementele conului mic, în raport cu conul mare. Da? Conul mic cu conul mare. Și atunci VO1 supra VO, egal cu VA prim supra VA, și deci vom spune minuna, echivalent cu VO1 știu. Da,
6 supra VA-ul, știu? VA-ul e 9. 9, 6 pe 9 e egal cu... VA prim. Nu știu. VA prim, supra VA, adică ar fi G1, așa zice, G1 supra G, nu? Da. G1 supra G, și egal mai departe pe G-ul știm. Pe genul știm, nu? Dar și supra 15. Și egal cu el 1 supra iar. Nici una, nici o altă. Bun. Am luat pe genul 1, repede. Deci pe genul 1 l-am aflat de lângă asta. Da. Și zicem că genul 1 va fi egal cu... Un 15 ori 6 supra 9. Simplificăm lucrurile 3 aici, pentru 3 din masca stoată. Adică 5, aici 5 și aici 2, da? 2. Și faci 5 ori 2, 10. Bun. Am aflat pe G1. Centimetri, da. Deci pe G1 știu. Pe cine mai pot afla? Că cer și el și el. Păi acum pentru de A prim pe A egal cu A prim, prim pe A1. Adică de șirul ăsta de la coaște, e rău și el. Dar noi... noi puteam să lucrăm foarte repede pe O. Adică e rău. Într-un dreptunghi V, O, A. Pe el, O, pe... Pe el. Pe A, O. Pe A, O, pe el, da. V, A, O, trebuie la tabără, pe B, C, A, R, cu E, C, R, cu E, C, R, cu A, O, vă spune ce? Că... V-ul e 9, dar... Avem V-ul egal cu 9. Și V-ul... Aia V-ul e 6. Nu mă lăsați cu 15. 15 V-ul, domnule. V-ul 15, da. Și atunci? Pitagora mai adică vorbește de loc. Din Pitagora rezultă că... R egal cu radical din... AO, adică din VA, VA pătrat minus AO pătrat, e 225. 225 minus 80. Care e înseamnă? 144, noi care nu sunt 144. Mai faceți 12. Am aflat cu el, el nu mă va spune. Dar acum avem un raport cu ăla de vorbire. Sigur că da. Deci știu pe el, am nevoie de el. Mergem în raport în casă. 6 pe 9, adică cine înseamnă 3 pe 3. 3 pe 3, egal cu el 1, ne-am aflat. 2 pe 3. Nu, e unul la supra 2. Și rezultă de aici, suntem 4. Și el 1 va fi egal cu 8. Am aflat și pier mare și pier mic, area cercului de sus. Cât ce este la area cercului de centru 1 și rază R1, va fi egal cu fi 1, R1 pătrat. Atenție, da? Și egal mai departe, adică cu fi. Egal cu fi, cu 64. 64? Face 64 pi centimetri care pătrat, da? Ai zis că atât o problemă din clasă, Maria, da? Da. Da? Ia să vă. O să te tabla. Și mai grea o să vă asta, să ne așteptăm. Care e video? La speriați. Thank you.
dacă sunt trei cercuri pe același. Voi cu o monedă. Voi cu o monedă, auziți, ce domnule. N-au monedă. De ce nu vă luați o contoată la voi, dacă vă știți cu vădere? Da, ea. Au, au, au. Așa. Deci au un bun comun, da? Ce înseamnă că au un bun comun? Cum le faceți? Adică cele trei. Așa. Deci, practic, am aceeași rasă, da? Aceeași zi. Da? Iar cred că cercurile ai dat un mesaj cu mâna, da? Aia este de ce vreau chiar așa. Deci cercul O1, O3, s-au făcut aici în H. Trasez un alt cer care trece, al treilea cer, tot prin H. Și ele se intersectează două câte două într-un punct. A, B și C. Da, două câte două în punctele A, B și C. Deci O1, O2 și respectiv aici O. O1 cu O2 se intersectează în punctele H și A. Aici și B și din coace C. Deci A, B, C. Deci trei cercuri. Și trebuie să arătăm că raza cercului circumscrisă în triunghiul ABC este egală cu raza celui cercului. Perfect. Dacă ne amintim, linia centrelor O1, O2, cum este pe AH? Deci linia centrelor. Cercul O1 și O2 se intersectează în A și H. Întrebarea este Iperpendiculară și putem dovedi că o și înjumătățește. E prom. Deci coarta coarta comună a cercurilor O1 și O2 este perpendiculară pe linia centrului. Sau invers, linia centrelor este perpendiculară pe coarta comună și o înjumătățește. De parcă ar fi O1, O2, ce ar fi? O1, O2 mediatoarea lui H. Asta înseamnă că... Da? Deci mediatoarea lui H. Sigur, de unde este asta? Pentru că O2, A, egal cu O2, H. H. Din ce motiv? Păi sunt raze. În aversitul micelor și rom, nu? Sigur că da, și această figură este mai întâi C. Este... Parlogram. Parlogram și rom, că diagonalele sunt perpendiculare. Laturile sunt toate egale, deci e rom și mai spus că e... Clar că e rom. Și într-un loc nu știam că diagonalele se înjumătățesc. Adică și coarta comună înjumătățește linia centrală. Mm-hmm. Asta e, și trebuie să aflăm? Deci, știi, chestia asta, acum trebuie să arătăm că cercul circumscris lui ABC. Deci cercul circumscris lui ABC. Acest lucru. Asta. Deci cercul circumscris lui ABC. Cercul circumscris lui ABC este de aceeași mărime cu cercurile toate.
Cercul circumscris. Deci cercul circumscris triunghiului ABC, dacă aveți prin vârful, da? Este pe aceeași mulțime cu unul din cercuri, adică că el se egal la trei. Deci cele trei sunt egale. Și cu... Și cu ăsta, care este un ABC, e tot. Care dintre sunt egale? Ce înseamnă cercurile sunt egale? De ce își lasă? Egalile. De ce își lasă? Deci cercul ăsta, și cu ăsta, și cu ăsta, de ce? Sigur că au și aceeași arie. Nu, că am discuții. Dacă e cercul scris, raza egal cu ABC supra 4S. Deci raza e egal cu ABC supra 4S și aflăm raza. Deci, Miruna ne trimite spre ideea următoare. Știm că e mare, raza cercul circumscrisului triunghi, e mare egal cu ABC. ABC supra 4S. Adică ar trebui să aflăm toate dimensiunile acestea. A, B, A, C și B, C. Păi, ce vedeți paralel cu... Dacă am tot zicem diametrul fiecărui cerc, nu e paralel și congruent A, C? A, C e paralel și congruent. C, B, cu cine să fie paralel și congruent? Diametrul cercului 3. CB paralele și congruente cu cine? Cu diametrul cercului întreg. Dar unde e cercul întreg? Cercul întreg se referă cu 1, 2 și după aia ar fi bine. Nu, cercul 3. Adică o 3 ăla, duce diametrul o 3 și se fie paralel. Apoi, diametrul o 3 pot să mă duc câte vreau diametre. Fie paralel cu diametrul ăla. Păi dacă duc eu paralel, atunci ce un B paralel cu un cu diametru acela, nu știu cum încă deși. Așa, da. Și? Ce faci? Păi e două raze și... Cum e, da? Dar asta nu poate să fie tot una cu diametru. Deci diametrul ăsta și cu asta nu poate. Dar nu poate să fie egal. Cu asta și cu diametru. Paralel poți, dar nu e egal. Poți să duc eu una paralel, dar nu... Exact, ce te ajută? În triunghiul oprim CA. Oprim CA. Oprim cine este? O1? Da, O1 AC. O1 AC. O1 AC. O1 e din 90 grade. Ce oprim A e 90 grade? O1? Care e asta? Care e O1? În triunghiul ăsta A, O1, C. Da. Care e unghiul ăsta? Da, din 90. Cum să fie din 90? Ce motiv ai? Că... mai mare. Chiar mai mare, în sensul să spune, da? Păi cam cât e acela din tot triunghiul, putem da seama? Care interesa unghiul A, O1, C, da. Ca măsură, e unghiul la centru aici, nu? Păi da. Și unghiul ăsta la centru, ce poți să spui? Că e egală cu măsura arcului AC. Egal cu măsura arcului exact acelui, da? Și... acelui este compus din AH plus HC, da? Mm-hmm. Dar AH plus HC este cât CH plus HA. Că AH cu... da? Deci... pot să-mi spun că unghiul ăsta de aici, așa cum ai spus tu, este compus din două unghiuri, unghiul de aici cu unghiul de aici. Da, asta e arcul de aici, asta e arcul de acolo. La ce mă ajută? Da, în H-ul ăla se interpretează mediatoarele triunghiului ABC? Nu am niciun motiv că dacă aduci mediatoarea lui, uite, vezi, mediatoarea pe aici ar fi. Dacă duc așa, în continuare. Deci nu e ăla, nu? Nu e mediatoarea. Da, se vede. Ce-ar fi H-ul ăsta? Deci H-ul aici
să fii mai următor centru, ar trebui la PC. Mm-hmm. Adică AH prelungită, așa pare, adică perpendicular pe BC. CH pe AB. Că dacă ar fi așa, dacă am reușit să arătăm asta, atunci CB ar fi paralelă cu 1, 2, pentru că AH asta e perpendiculară pe 1, 2. Da? Și atunci AH asta, dacă ar fi perpendiculară, ar fi paralelă cu 1, 2. Și trei cercuri care sunt de aceeași rază intersectate într-o celulă și punct, determin două de două ori un triunghi a cărui cerc, cercul scris, de aceeași rază. Deci este problemă clasică asta, nu e o problemă nouă. Deci, da? Problema a fost țițeica. Cum arătăm că e de aceeași rază? Deci tu mai ai dus spre ideea de a afla la multe. Ca să merg pe ideea ta, ar trebui să simt un pic problematic. Asta de aici, dacă ar fi câte o 1, 2, aș reduce, nu, problema asta cu 1, 2, la fel cealaltă latură de aici. Păi este ce pe câte o 1, 2. De ce? Pentru că C oprim o 2, B, e paralelogram. C, o 1. O 2B e paralelogram. Din ce motiv? Mă știi? Mă răzi cum vrei, întâi câți raze. Astea două, da, sunt raze. Și sunt paralele. De unde știi? Ca să fie paralele, trebuie să vedeți că au unghi, au unghiurile acelea... O secantă care trece pe acolo și că... Nu? Da. Deci trebuie să am niște argumente, clar. Păi nu, nici ce nici și vede din figură. Păi cum se vede din figură? Păi, unde, avem noi, da. Unde avem noi o demonstrație asta? Se vede din figură și vă spun așa. Da. Cum arătăm că ce e? O 1, o 2? O 1, o 2. Ce te arătăm? O 1, o 2. Deci, o 1, o 2 paralel, paralel cu CB. Și O2, O3 paralelă cu AB. Și că AC paralelă cu O1, O3, O2. Da? Deci, practic, se formează triunghiul care, un triunghi, hai să dau un semn de sens cu galben, cu altă culoare, sau cu verde. Deci triunghiul O1, O2, O1, O2, O3 nu se vede pe acel ăsta? Nu. E coarnă. Da, nu se vede. Mai faceți concretul, de știu, nu? Da. Totul... Hai să zicem. Asta se vedea mai bine, să o vedeți. Mm-hmm. Da, se vede. Așa. O 1, o 2, o 3. A, deci, de centru. O 1, o 2, o 3. Da. Deci o 1, o 2, o 3. Arătăm că 1, o 2, o 3 este congruent cu ABC. Păi triunghiul ăsta e echilateral. De ce 1, 2, 3 e echilateral? Că într-un cerc, zicem că o ducem raza, raza e bucățica aia, în cercul 3, raza e bucățica aia, avem iarăși o bucățică de aceeași, se întâlnesc în punctul ăla care e egal. Deci, de ce te face să crezi tu că o 1, 2, o 3 este echilateral? Eu mă strădui să arăt cu 1, 2, 3 este congruent cu ABC.
și în chestia asta, dacă ar conveni. Triunghiul 1, 2, 3, dacă ar fi congruent cu triunghiul ABC, atunci cercului, triunghiul 1, 2, 3 se circumscrie. Îi se circumscrie un cerc de rază cât? Unde este centrul cercului circumscris pe 1, 2, 3? Ar fi în H. Este? De ce fi în H? Păi de ce să fie? Sunt întrebat. De ce zice mama că ar fi în H? Se vede de semn. Se vede de semn. No. Se vede de pe desen foarte bine, spune. Foarte bine. Unde se găsește centrul cercului circumscris unui triunghi? Intersecția mediatoarelor. Deci dacă ar duce mediatoarele 1, 2. Și cine este 1, 2? Mediatoarea. Mediatoarea înseamnă perpendiculară pe mijloc. Și ea H. Și ea H. N-am vorbit mai înainte că linia centrului perpendiculară pe coarda comună? Sau invers, coarda comună perpendiculară să-și înjumătățește și a spus și voi că ăsta e un rom, figura asta? Da. Și atunci diagonalele sunt perpendiculare. Și atunci e limpede că mediatoarea lui O1, O2 da. Este la H. Miruna, am dreptate? Da. Mediatoarea lui O2, O3 O2, O3 este este O2, O2 ăla, da, O2, O2 este O2, O2 mediatoarea lui O2, da. O2, O3 da. Este H. Da. Sau de cine o H? O1, unde e O1? O1, H ce înseamnă mediatoarea? Perpendiculară pe mijloc. Din același motiv, H-O-2-B-O-3 este din nou rom, nu este acela. Da. Și atunci, diagonalele se înjumătățesc. Nu? Deci, ce nu se vede? Hai să ne vedem. Mediatoarea lui O2, O3, este HB. Și ce H e O1, O3? Și CH este mediatoarea lui O1, O3. Uite. Fii nou, vei fi perpendiculară. Da. Exact din același motiv care s-a întâmplat aici. Mm-hmm. Am spus totdeauna că linia centrelor cade perpendiculară și am demonstrat asta pe care de perpendicular pe coarda comună și eu și jumătățesc. Adică atât coarda cât și linia centrului jumătățesc. Pentru că figura Iisus Chirom, am uitat două asta. La fel e figura asta altă rom. Deci mai am un rom care? Ce rom mai am spre asta? Mimura, da? Nu și asta un rom, tot la fel? Și la fel și în partea asta de tot un rom. Deci, în concluzie, putem spune fără nicio emoție că cine? Că H este ortocentrul triunghiului O1, O2, O3. Da. Dacă e H ortocentru, înseamnă că cercul circumscris O1, O2, O3 H fiind de aici, de ce rază este cercul circumscris O1, O2, O3? O1, O2, O3, care e rază? Da. H-O2. H-O2, H-O1, H-O3. Adică este chiar raza cercului unui a tuturor cercului. Și cum cercurile sunt egale, înseamnă că cercul circumscris O1, O2, O3 cercul circumscris O2, O2 este de aceeași rază cu cercurile date. Aaa, unde nu scrieți acum problema prevărită? Dacă triunghiul 1, 2, 3 este egal cu triunghiul ABC. Dacă arătăm asta, gata problema. Pentru că două triunghiuri
congruente au cercurile circumscrise de aceeași rază. Nu? Insist pe doar. Da. Problema are două etape. Noi am avut de arătat că trebuia să arătăm că cercul circumscris la ABC, cercul circumscris la ABC, este de aceeași rază cu oricare din cercurile date. Este de aceeași rază cu cercurile date, nu? Și noi ne dăm seama că, de exemplu, 4, zicem că e centrul cercului ACB, cercul centrului... Lui ACB, da? Da. Nu mă interesează cu nici cercul. Și noi vreau de seama că H. Păi nu, H nu este al lui ABC. H este al lui 1, 2, 3. Deci, Mirina, să le luăm încă dată. Sunt două etape. Știu, eu am avut de arăta că cercul circumscris la ABC este de aceeași mărime cu cele două. Nu reușesc să localizez centrul cercului, să măsor raza, tu m-ai dus aici. Nu știam laturile, n-aveam cum să văd că nu știu, o să aflu area, n-am nimic despre triunghiul A, B, A, B, C. N-am nicio șansă ca să mă duc de formulata. Și atunci m-am întors în problemă. Și am constatat că o 1, 2, 3, cercul circumscris o 1, 2, 3, are centru în H. Deci, cercul circumscris este de aceeași rază cu cercurile 1, 2, 3. Și dacă triunghiurile vor fi congruente, dacă ABC va fi congruent cu 1, 2, 3, gata problemă. Unde nu ți-e clar? Spune-mi, vreau dar să... Dar când începe să-i dat se urmăște, nu mi se iei de... Două etape. Etapa 1. Vom arăta că triunghiul ABC este concret cu triunghiul A1 ABC cu 1, 2, 3. Din ce motiv? Mi-ar trebui asta, dacă triunghiul sunt congruente, cercurile circumscrise la două triunghiuri congruente sunt egale. Pentru că, uite, dacă triunghiul sunt congruente, au aceeași anie, laturile sunt congruente, ABC, deci clar că raza de la cercul circumscris la 1 e egal cu raza de dincolo. Deci două triunghiuri congruente, unul desenat aici și altul desenat în partea cealaltă, cercurile circumscrise sunt de aceeași anie. Deci, sunt cercuri circumscrise, sunt egale, de aceeași rază, am spus. A? Bine. Acum, cum eu știu că cercul circumscris la 1, 2, 3 este de aceeași rază cu celelalte, dacă arăt că triunghiul 1, 2, 1, 2, 3 este congruent cu ABC, ce n-a dat problemă? Asta trebuie să arătăm la aceeași rază? Să spun congruente. Cercurile sunt egale. Și cercul care e cercul scris, triunghiul, da. E egal cu celelalte. Da? Așa, de ce aș pare? Mai iau vreo dată. Eu am să repet până când înțelegem bine problema. Nu ne putem apuca de problemă dacă nu am înțeles-o. Deci, noi trebuia să arătăm că cercul circumscrisului ABC este de aceeași rază cu cercurile date. Deci trei cercuri.